ce feta mea. Uite, băiatul, la un pescuit regulamentar. Tu ne place nouă. Wow, e groasă treaba. Treaba e groasă. Vă arată băiatul un adevărat clean, că voi nu știți ce e ăla. Bineînțeles, asta dacă îl scot. Mamă, cred că are 2 kg. Mamă, ăsta e bătrân, bobiță, cred că are o grămadă de ani. Vreau, nu vreau, trebuie să mă pun pe burtă. Ioi, așa ceva nu trebuie arătat, trebuie filmat. Da? Oh, ce are băiatul aici. Uite mai cleanul. Nu mai scăpa, e bun. Nu mai scăpa, e scrocul. Și o mărtocul, da? Un clean regulamentar. Am exagerat un pic, dar 1 kg și are. Da? Cum ne place nouă. La Barosani. Un clean sănătos, tun. Da? Madea la ursul. Frumos într-o zi de sâmbătă la cumpărături. Hai, vățuc. Bye bye.